Bună ziua! Astăzi o să facem niște lucruri interesante cu acest pic. Și acum, ca să vedeți, îl îndreptăm așa și facem o baltă mare de pic. Exact aici. Vedeți? E magnet. O să vedeți că veți avea alături un partener de cursă lungă pe care chiar o puteți baza. Familia lui Nicu a dus lipsă de multe lucruri până acum, dar exista ceva ce au avut mereu din belșug. Iubirea și acum, fără sacrificiul mamei lui, viața lui Nicu ar fi fost cu totul altă. După transplant, Ligia a preluat misiunea de susținere financiară a familiei. E clar că oamenii ăștia știu ce înseamnă un parteneriat de cursă lungă. Bună ziua! Numele meu este Ioana Stâncă și acum îl așteptăm să se usuce. Bine s-a uscat și o să vedeți. Îl strângem tare. Stați. Și sigur ce poate nu merită ce a primit. Și atunci este jenă să se exteriorizeze, să fie foarte exuberanți. Dar să dea în privirea lor că sunt fericiți, sunt ușurați. Și după ce faceți balta și se usucă, ia uitați ce fain se vede. Stai să vă arăt. Și puteți să vedeți. Și de exemplu luăm o cariocă din asta. Trebuie să fie lungă. Și acum da, iubire. și devine o culoare. Vedeți? Și se vede foarte bine. Și dacă mai puneți o culoare deasupra, va fi super. O tamponați cu așa. E greu. Să-ți dea mama cu dă? Și asta. E super fain și să încercați și voi acasă.